Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cum e vremea în weekend? În weekend o să fie friguț. Vis. Friguț, nu? Dar nu știu dacă o să plouă. Uite, putem să ne uităm domnul la ministru Daia, am o sugestie, poate ne vedem acolo. Domnul ministru Daia. 10 grade sâmbătă, uite. 10 grade, e ok, perfect. Pentru ce sfârșit de noiembrie este foarte bine. Deci domnul Daia e pus tare pe promovarea produselor tradiționale românești. Știți că el a zis că mănâncă și mielul și pe mama mielului. Da. Ca să nu se supere. Face târg în curte la minister, a făcut recent un târg cu pește românesc. Cormoranii au apreciat foarte mult. Da, da. În weekend face un târg de promovare a produselor de la stână în curtea Ministerului Agriculturii. Ministerul Agriculturii este lângă piața Universității, în capital, în centru. Foarte frumoasă clădirea, merită văzut oricum. Bun, ce o să găsim acolo? Acum țineți-vă bine. Deci, ministerul spune că s-a dat comunicat. Citez. Vor fi produse tradiționale pregătite ca la stână. Bulz, pastramă, mici pe grătar, precum și cu muzică populară. Și am încheiat citatul. Ce sunt aia mici de stână? Aici nu știu ce vreau mici să spun. De oaie, bănuiesc. Nu poți fi numai de oaie. De ce? Nu, sigur. Ai mâncat mici numai de oaie? Nu, dar... Dar ai încercat. La se poate face. Există un motiv pentru care ei nu sunt atât de larg răspândiți. Se fac în amestec, poate, dar doar de oaie nu. La stână mai sunt câini și măgari. Acum... Și atunci trebuie să te descurci cu ce ai, Vlad. Oamenii nu există mici de oaie. Există mici de oaie? 0,3... Nu, nu 0,7. Sunt numai de oaie, sunt în amestec. Da. Da, mă, da, dar aici vorbim de un preparat inedit. Nu? Mic, tu-ți imaginezi lucrurile. Dacă tu vezi, dacă îmi găsești un mic numai de oaie, te rog eu frumos să-mi-l aduci, îl mănânc crud. Domnul Petre Daia. Hai eu să continuăm. Că domnul Petre Daia, care e un vizionar, o să facă micul numai de oaie. Da. Stâne, gusturi și tradiții românești. Se cheamă evenimentul. Avem așa. Vizitatorii vor găsi, citesc din nou, caș proaspăt, urdă, telemea de oaie proaspătă sau maturată. Unde mai găsești telemea proaspătă acum? Vor fi pus brânză, congelator. Da. Ori făcut fertilizare in vitro pentru miei. Deci brânză de burduf în membrană naturală, cașcaval, lapte bătut, smântână, telemea de capră sau pastramă de oaie proaspătă sau afumată în plongură, mezeluri mici, tocan de oaie, sloi de oaie. Pentru 3 zile. Ce anume sloi de oaie? Am vorbit despre sloiul de oaie. E o tocană. Este un anumit tip de tocană care se face mai lung, mai complicat. Nu știu ce dat cu tocanul. Deci ministerul zice așa. Pentru 3 zile veți avea oportunitatea să uitați de vacarma orașului și să experimentați viața la stână, unde timpul pare că se oprește în loc. Nici la minister nu curge timpul prea repede, zice. Atracția târgului va fi un ceaun, unde va fi preparat tocanul, mâncarea de bază a ciobanilor. Deci dacă mă duc sâmbătă acolo și îl văd pe Daia, pentru că Da, ar fi treabă. Pentru că tocanul nu e tocană. Tocanul e diferit. Tocanul de oaie se face așa. E tocană băiat. Da, e tocană băiat, se face așa. Grăsimea și carnea de pe burta oi, doar atât. Grăsimea se fierbe în apă. În seul roman se pun bucățile de carne. Se gătește așa la foc de lemne ore întregi. Da, pentru vegani. După care, cum se conservă? Bună, Julie! Cum se conservă? Se ia burta de oaie, se spală bine și se întoarce pe dos. Julie, cred că vomită. Da, da, da. În interiorul acesteia se introduc bucățile de carne friptă, ține toată iarna. Chestia, tocanul de oaie, reprezintă mâncarea de bază a ciobanilor aflați în transhumanță. Asta e un fel de jumări. Dacă ai face tu transhumanță, Julie, bine ai venit în studio. Haideți, vă rog, ai putea tu să rozi țelină tot drumul? Trebuie ceva energie. Rucola. Ne presează știrile, Vlad, și trebuie să lămurim niște situații. Ce vrei, mă? Există mici de oaie la Rășinari, Sibiu. Există mici de oaie și sunt extraordinari, ne scrie și Traian. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.